Economia în colaborare se extinde către diverse domenii de activitate, care necesitau însă o revoluționare și o adaptare la vremurile actuale, a ofertei și a raporturilor economice, de unde și succesul de care se bucură micile întreprinderi debutante. Economia de acest tip a apărut ca răspuns direct și creativ la o serie de așteptări ale consumatorilor, rămase nesatisfăcute de sistemele economice clasice. Economia de tip sharing sau colaborativă definește un concept socioeconomic construit în jurul ideii că prin conectarea și colaborarea între membrii unei rețele și prin împărțirea resurselor, timp, bani, mașini, locuințe, expertiză, abilități și așa mai departe, se maximizează valoarea obținută de părțile implicate. În acest cadru, atributele distincte ale produselor și serviciilor fie sunt rapid copiate de către concurență, fie sunt percepute de consumatori ca fiind lipsite de importanță. Totuși, cei care nu reușesc să-și diferențieze produsul sau serviciul în mintea consumatorului nu vor avea nicio șansă de supraviețuire. Acest lucru se întâmplă pe fondul creșterii populației lumii și scăderii resurselor, dezvoltându-se ecosisteme transparente, nu proprii, bazate pe încredere, în care orice resursă nefolosită reprezintă valoare pierdută. În plus, modelul egalează șansele tuturor participanților. Democratizarea în domenii variate, cum ar fi tehnologia, marketingul, educația, finanțarea, designul, producția și nu numai, se accentuează și facilitează dezvoltarea conceptului de economie în colaborare. Poate unul dintre cele mai cunoscute produse adaptate acestui tip de economie este Uber, care a debutat în România și a dat naștere unor proteste de stradă la Paris. Interesant este faptul că Uber a ajuns să valoreze aproape 50 de miliarde de dolari, mai mult decât unii dintre cei mai mari producători de automobile din Statele Unite ale Americii. În acest cadru, atributele distincte ale produselor și serviciilor, fie sunt rapid copiate de către concurență, fie sunt percepute de consumatori ca fiind lipsite de importanță. Totuși, cei care nu reușesc să-și diferențieze produsul sau serviciul în mintea consumatorului nu vor avea nicio șansă de supraviețuire. De asemenea, compania Airbnb, adică Air Bed and Breakfast, a pornit în anul 2008 la inițiativa unor tineri americani care au observat că piața oferă prea puține opțiuni de cazare ieftine și confortabile. Cei trei tineri și-au propus să lanseze un website pe care atât călătorii în căutare de un pat, cât și proprietarii care au ceva de închiriat pe termen scurt sau mediu, să se poată întâlni pentru un schimb reciproc avantajos. Practic, Airbnb face aceeași treabă ca un site de booking hotelier clasic, doar că majoritatea proprietăților pe care le listează sunt deținute și gestionate de particulari. Cred că la fel se va întâmpla în curând și în România, unde se încearcă introducerea soluțiilor economice inovatoare și benefice pentru cât mai mulți actori sociali, în ciuda neajunsurilor legale.